Um, so when Liviu asked me to come and share the word with you this morning, Când Liviu m-a rugat să vin și să împărtășesc un mesaj cu voi în dimineața asta, he said, we finished our sermon series in 1 Samuel, el a spus, am terminat seria cu 1 Samuel and he said, you can talk about really whatever you want to in the scriptures. și el a zis, poți să vorbești despre orice vrei din Biblie. And so you're stuck with me talking about whatever I want to today. Deci acum sunteți blocați cu mine că vorbesc despre ce vreau eu. What I want to share today is something that God has been working in my heart since I was in college. Ce vreau să vă împărtășesc în dimineața asta este despre ceea ce Dumnezeu m-a învățat încă din facultate. I remember a time when I was in college that I was studying the Word, Îmi amintesc când eram în facultate și studiam Biblia and I was wrestling with why is it so hard for my heart and mind to focus on God completely. și mă frământam de ce inima și mintea mea nu poate să se focalizeze în totalitate pe cuvânt. I believe in God with all my heart. Da, cred din toată inima în cuvânt. I believe that He is the God of the Bible and the Da, Bible says cred că El everything true. este Dumnezeul Bibliei și Biblia, tot ce zice Biblia este adevărat. It's true about what it says about God. E adevărat despre tot ceea ce zice despre Dumnezeu. But why is it so hard for me to submit my whole life to God? Dar de ce e atât de greu să-mi dedic toată viața Lui? Why is it hard for me to stay in prayer through all the day? De ce e atât de greu să stau și să mă rog toată ziua cu El? Why is it so hard for me to read the Bible and then put that into practice in my life? De ce e atât de greu când citesc Biblia și apoi să pun în practică? And I've wrestled with this question since then until now. Și m-am luptat și frământat cu întrebarea asta de atunci și până acum. And the answer to this question Și răspunsul la această întrebare, that I don't think is complete, but is what I want to focus on this morning, nu cred că este completă, dar este pe ce vreau să mă focalizez în dimineața asta. that really the biggest problem with this Și marea problemă cu aceasta is me. sunt eu. The answer that I've come to through prayer and studying the scriptures Și la răspunsul la care am ajuns prin rugăciune și prin studiul Bibliei is that I am one of the biggest problems in living out my faith. este că eu sunt marea problemă în a-mi trăi credința. And what I mean by this Și ce vreau să spun cu asta is that if I really saw God as the greatest, biggest thing in the universe, că eu l-am văzut pe Dumnezeu cel mai măreț și cel mai mare lucru din univers. if I really kept in my mind a heart that He holds all power, Dacă eu mi-aș păstra gândul ăsta în minte că El deține toată puterea, that He is absolutely holy and righteous, că El este absolut sfânt și drept, neprihănit, that God is the most majestic and holy being that exists, că El este ființa cea mai maestoasă care există, that my sin is so horrible, că păcatul meu este atât de oribil, but yet God is so holy. dar în același timp Dumnezeu este atât de sfânt And He has saved me from my sin. și El m-a salvat de păcatul meu. Why is it so hard for me De ce e atât de greu pentru mine to not give my entire life, every moment and every second to să-mi Him? dau toată viața mea în fiecare moment și în fiecare zi? The problem's me. Și problema sunt eu. Because God is these things. Pentru că Dumnezeu este a ceea ce am zis. And Scripture is true that He says He gives us all things we need to live for Him. Și Scriptura spune adevărul când spune El ne dă toate lucrurile ca să trăim pentru El. But yet that's still a struggle. Dar în același timp încă e o frământare, o luptă. And so I've thought about this. What Și if m-am gândit, cum ar fi dacă, I truly held in my heart and mind all the time cum ar fi dacă aș ține asta în mintea și în inima mea tot timpul? a true and holy, Să o țin sfântă și dreaptă, magnificent and mighty, magnifică și măreață. view of God Și această perspectivă despre Dumnezeu, as my greatest treasure, ca și comoara mea cea mai mare, as my only hope, ca și singura mea speranță. what would my life look like? Cum ar arăta viața mea dacă aș face asta? Well, it would mean everything in my life would be different. Și pentru mine toate lucrurile ar fi diferite dacă ar fi așa. And everything is different in my life Și because of da, that. lucrurile sunt diferite acum în viața mea. But there are still times when Dar sunt I get angry, momente când încă
when I get angry. când mă mânii. There are still times when I fail to come to the Lord in repentance and in prayer. Sunt încă momente în care ieșuiesc prin a veni la Dumnezeu și a mă pocăi. There are still times when I try to handle things on my own without asking the Lord and relying on His strength and power. Și sunt încă momente în care eu mă țin de lucrurile mele și fac singur fără să cer sau să mă bazez pe puterea lui Dumnezeu. And there are still times when I fail to keep in the front of my mind that God is holy. Și sunt încă momente în care nu țin în mintea mea acest gând că El este sfânt. But if I could do those, what Dar would my dacă life look like? aș putea face asta, oare cum ar arăta viața mea? Every moment and every second, what would it look Fiecare like? moment, fiecare secundă, cum ar arăta? So God has brought me on a journey over the last 20 years Deci Dumnezeu m-a adus în călătoria asta în ultimii 20 de ani. since He brought this question to my mind. De când mi-a adus în minte această întrebare. So obviously, there have been books and sermons preached on every single one of these topics. Și desigur, au fost multe cărți și predici care s-au predicat pe acest subiect. And it would be foolish and impossible to thoroughly cover each of these. Și ar fi așa nebunesc să cred că totul poate acoperi acest subiect. But my hope and prayer this morning is that for all of us we can begin this journey. Dar rugăciunea și dorința mea e ca aceasta să fie un prim pas în călătoria asta. That we can start together and grow more. Ca noi să începem împreună și să ne dezvoltăm, să creștem mai mult. To see God as the fully great, Să-L vedem pe Dumnezeu în totalitate măreț the fully holy, și să-L vedem în totalitate sfânt, having all power, având toată puterea God that He is. și El, Dumnezeul care este. And that it would transform how we live our lives more Și ne va transforma viața și cum ne trăim viața every second of every day. fiecare secundă a fiecarei zile. So that's my hope and prayer for all Deci of us asta this este morning. speranța și rugăciunea mea pentru dimineața asta. So our text this morning is Hebrews 1 verses 1 through 4. Textul din dimineața asta este din Evrei, capitolul 1, de la 1 la 4. And in this text we're going to see 7 magnificent ways Și în acest text vom vedea 7 modalități mărețe that specifically Jesus Christ communicates the greatness of God to us. prin care se comunică măreția lui Dumnezeu în Hristos. And as we see these truths, Și pe măsură ce vedem aceste adevăruri, these should command our full attention. acestea trebuie să ne capteze toată atenția noastră. And they should call from us great love and praise to God. Și ele trebuie să ne îndemne să-L lăudăm pe Dumnezeu și să-L preamărim. And the reality of these should transform every moment of our lives. Și realitatea acestor adevăruri trebuie să ne transforme fiecare moment din viața noastră. So let's read the Word of God. Hai să citim cuvântul lui Dumnezeu. First in English and then in Prima dată voi citi în engleză și apoi în română. Hebrews 1. Long ago, at many times and in many ways, God spoke to our fathers by the prophets. But in these last days, He has spoken to us by His Son, whom He appointed the heir of all things, and through whom He also created the world. He is the radiance of the glory of God and the exact imprint of His nature, and He upholds the universe by the word of His power. After making purification for sins, He sat down at the right hand of the Majesty on high. Having become as much superior to angels as the name He has inherited is more excellent than theirs. După ce de mult Dumnezeu le-a vorbit strămoșilor noștri în multe rânduri și în multe feluri prin profeți, în zilele acestea de urmă El ne-a vorbit prin Fiul, pe care L-a pus moștenitor al tuturor lucrurilor prin care a făcut și veacurile. El, care este strălucirea slavei sale și întipărirea naturii Lui și care susține toate lucrurile prin cuvântul puterii Lui, după ce a făcut curățirea de păcate, s-a așezat la dreapta măreției în înălțimi, devenind cu mult mai presus decât îngerii, de vreme ce a moștenit un nume mai însemnat decât al lor. So the first thing we see here, right in verse 1, is that Jesus Christ perfectly displays God's greatness in that He perfectly speaks to us face to face. Primul lucru pe care îl vedem încă din versetul 1 e că Hristos arată măreția lui Dumnezeu și ne arată asta nouă.
says here, verse 1, long ago at many times and in many ways, God spoke to our fathers by the prophets, but in these last days, he has spoken to us by his Son. Și în primele versete spune, de mult Dumnezeu le-a vorbit strămoșilor, părinților noștri prin profeți, dar în zilele acestea El ne vorbește prin Fiul. Now, sometimes we read through this and think, well, yeah, Jesus came to earth. Și da, citim uneori asta și zicem, da, Iisus a venit pe pământ. But this fact should completely amaze us. Dar acest fapt ar trebui să ne uimească în totalitate. That God himself came from heaven to earth to speak to us. Pentru că Dumnezeu, prin Iisus, a venit pe pământ să ne vorbească față în față. In the past, God spoke through prophets. Și în trecut, Dumnezeu a vorbit prin profeți. These were servants of God, but they were still men. Aceștia erau slujitori ale Dumnezeu, dar încă erau ființe umane. They were sinful. Erau păcătoși. Some of them did major sins. Unii dintre ei au comis păcate majore. Some of them spoke in very strange ways. Unii au vorbit în modalități așa mai ciudate, But they were not God. dar ei nu erau Dumnezeu. But it says here in Hebrews 1 that now in these last days, Dar în Evrei aici spune că în aceste zile din urmă, God has spoken to us by his Son. Dumnezeu ne-a vorbit prin Fiul. God speaks to us face to face through his Son. Dumnezeu ne vorbește față în față prin Fiul Său. But for Christ to come and speak face to face, Dar ca Hristos să vină să ne vorbească față în față, he had to come out of heaven. El a trebuit să vină din cer. The perfection of heaven having all the angels serving him. Și perfecțiunea care era în cer, având îngerii care îl slujeau. Since the beginning, Christ has had perfect union and fellowship with God the Father. Și încă de la început, Iisus Hristos a avut unitatea perfectă cu Hristos Tatăl, cu Dumnezeu Tatăl. Christ humbled himself and stepped out of that. Dar în același timp, Iisus s-a smerit și a venit. He subjected himself to human pain. El s-a lăsat sau a fost victimă a durerilor umane. He subjected himself to human suffering. El a venit și a suferit ca și ființă umană. And Christ spoke and taught all of God's words to us. Și Dumnezeu a vorbit prin Iisus perfect cuvântul Său. This is astounding. This is astounding. Amazing. Acesta este un lucru extraordinar. In fact, this is actually one of the major stumbling blocks of all of those in Islam. De fapt, acesta este una dintre pietrele de poticnire pentru unii din Israel. They cannot imagine that God himself would come out of heaven. Ei nu își pot imagina că Dumnezeu ar putea veni pe pământ din cer. Muslims do not see that Jesus Christ is actually God's Son. Musulmanii nu pot concepe acest lucru că Isus este Fiul lui Dumnezeu. But God loved us so much, he came to speak with us face to Dar face. Dumnezeu ne-a iubit atât de mult că a venit să vorbească cu noi față în față. If Christ is speaking exactly God's word to us face to face, Dacă Hristos ne vorbește exact cuvintele pe care Dumnezeu ne le vrea să le spună față în față, which he is, care de fapt face asta, we should treasure every single word of Christ. noi ar trebui să prețuim fiecare cuvânt pe care ne le spune Hristos. Every instruction and every example he set is directly from God. Fiecare instrucție și fiecare lucru pe care El ne-l dă este direct de la Dumnezeu. So our response to this should be to hold Scripture as holy as we can. Și răspunsul nostru ar trebui să păstrăm Scriptura ca și ceva care e sfânt și vine de la El. We should study it and crave to know it. Ar trebui să o studiem și să tânjim să-L cunoaștem. We should pray through it and memorize it. Ar trebui să ne rugăm prin cuvânt și să o memorăm. We should live by it. Și ar trebui să o trăim. Because there is no other word to God to us other than the Holy Scripture. Pentru că nu există un alt cuvânt mai bun decât Scriptura, mai sfânt decât Scriptura. The second way we see Jesus Christ perfectly display God's greatness is that Christ perfectly represents God the Father as the heir of all things. Și un al doilea lucru este că Hristos îl reprezintă pe Isus, pe Dumnezeu, sau El este moștenitorul lui Dumnezeu. Here in verse 2 we see in these last days he has spoken to us by his Son, whom he appointed the heir of all things. Și în al doilea verset spune, în zilele acestea de pe urmă, El ne-a vorbit prin Fiul pe care l-a pus moștenitor al tuturor lucrurilor. So what is an heir?
Deci ce este un moștenitor? An heir is the one to inherit all of the possessions of the estate. Și un moștenitor este cel care moștenește toată proprietatea a cineva care e ruda lui. And we know this. Typically it's Și a știm son. asta. De obicei este un fiu. And Christ is declared an heir by God the Father, his only son. Și Hristos este declarat moștenitorul lui Dumnezeu care este singurul fiu. 2 times in Matthew, De God 2 the ori în Father says this Matei, about the Son. Dumnezeu Tatăl spune, He says, "This is my beloved Son, acesta este fiul meu prea iubit, with whom I am well pleased." în care îmi găsesc plăcerea. And in John 3:35, Și în Ioan 3:35, it says, "The Father has given all things into his hands," that being Christ. și spune, Dumnezeu Tatăl a dat toate lucrurile în mâinile lui, acesta însemnând în mâinile lui Hristos. So Christ owns all things. Deci Hristos deține toate lucrurile. All things belong to him. Toate lucrurile îi aparțin. Every speck of dust, Fiecare părticică de praf, every tree, fiecare copac, every mountain, fiecare munte, every country, fiecare țară, every planet, fiecare planetă and you and me. și tu și eu. We are Christ. Noi suntem al lui Hristos He owns us. și noi deținem de El. Another thing about an heir O altă chestie despre moștenitor, is the heir E că- directly represented the father. un moștenitor îl reprezintă direct pe Tatăl. In biblical times, În timpurile Bibliei, an estate would have servants. un stăpân ar avea slujitori. And these servants would be messengers for the owner of the estate or the Și father. de obicei acești slujitori vor fi mesagerii pentru el. And some of them would have the ability to do major business dealings and make major decisions. Și unii dintre ei aveau chiar abilitatea sau responsabilitatea de a face lucruri mari, decizii mari pentru el. But they were still servants. Dar rămâneau să fie slujitorii lui. But the heir was special. Dar moștenitorul era special. In matters of great importance, Și prin faptul că a fi important, if a estate owner had to do dealings with a very important person, și dacă stăpânul trebuia să încheie niște tranzacții foarte importante, he wouldn't necessarily send a servant. el nu ar lăsa aceasta în baza slujitorilor sau nu i-ar trimite pe ei. He would send a son, his El heir. l-ar trimite pe fiul, pe moștenitorul. Because this person didn't just represent the person or the estate, Și pentru că această persoană reprezintă stăpânul, but the heir and the son, dar moștenitorul, fiul, it was as though you were directly interacting with the owner and the father. și pentru că el, de fapt, interacționa direct cu tatăl, cu proprietarul. And this is what God the Father has done for us. Și aceasta a făcut Dumnezeu Tatăl cu noi. He has sent the most special thing he could. El a trimis cel mai prețios lucru pentru noi care ar fi putut trimite. He has sent the most powerful interactor with us. Și El a trimis cel mai puternică persoană de a interacționa cu noi. And he's done that in his son, the Și heir. a făcut aceasta prin Fiul Său, moștenitorul. He speaks the very words of the Father with the same authority as Și the El Father. vorbește cuvintele lui Dumnezeu cu aceeași autoritate și putere ca și Tatăl. So when Christ speaks to us through his word, Deci când Hristos ne vorbește prin cuvântul Lui, this is the same as us hearing the words of God the Father. e același lucru de a auzi cuvintele lui Dumnezeu Tatăl. And that should show to us the importance of who it is that Christ is Și aceasta ar trebui să ne arate importanța a cine este Hristos and the importance of what he communicates. și importanța a ce ne comunică El. God sent Christ to communicate Dumnezeu ne l-a trimis pe Hristos ca să ne comunice his great love for us, măreața Lui dragoste pentru noi his true word to us. și adevăratul Lui cuvânt. And not just instructions, but his very heart. Și nu doar instrucțiuni, dar chiar inima Lui. And he sent Christ to share with us his true salvation. Și El ni l-a perfect trimis salvation. pe Hristos să ne arate adevărata salvare. This is who we hear when we hear the words of Christ. Și aceasta e ceea ce auzim noi atunci când auzim cuvintele lui Hristos. Okay.
The third way we see that Jesus Christ perfectly displays God's greatness is that Christ created the world with God the Father. A treilea lucru prin care vedem că Hristos îl reprezintă pe Tatăl este că Dumnezeu a creat lumea cu Isus. Christ created the world. Hristos a creat lumea. In John 1, verses 1 to 3, it says, "Without him was not anything made that was made." Și în Ioan 1 și 3 spune, fără El nu puteau fi făcute nimic ceea ce a fost făcut. So what this tells us Deci ce ne spune aceasta? is that Jesus Christ has the same power in creation as God the Father. Ne spune că Hristos are aceeași putere în creație ca și Dumnezeu Tatăl. Christ is the one who spoke and things came to be out of nothing. Și Hristos a fost Cel care a spus, a poruncit și lucrurile au venit din nimic. Jesus Christ said, "Let there be light," and there was light. Isus a spus să fie lumină și a fost lumină. Christ said, "Let there be earth," and there was earth. Și Hristos a spus să fie creat pământul și a apărut pământul. The voice of Jesus Christ has this power. Vocea lui Isus Hristos are această putere. Do we see Christ, Jesus Christ, as having this power? Îl vedem noi oare pe Hristos având această putere? The same one that humbled himself out of heaven and came to earth. Acel Hristos care a venit de pe pământ și a venit din cer aici pe pământ. The same one who took on human form and human flesh. Același Dumnezeu care și-a luat ființa umană și a venit aici. The same one who humbled himself to endure human suffering, shame, and ridicule. Cel care s-a smerit și s-a lăsat să aibă parte de ridiculizare, de batjocoră. He has all the power of God the Father in his voice to create everything out of nothing. El are puterea de la Dumnezeu Tatăl și să creeze lucruri din nimic. He is the one who died on the cross for our sins and who rose again. El este Cel care a murit pe cruce pentru păcatele noastre și a înviat din morți. But he also created the world through the power of his voice. Dar tot El a creat lumea prin puterea vocii Lui. Do we see Jesus Christ as all powerful? Îl vedem noi oare pe Isus în totalitate puternic? The fourth way we see Jesus Christ perfectly displays God's greatness. A patra modalitate prin care îl vedem pe Isus că reprezintă măreția lui Dumnezeu Is that Christ perfectly sustains all things in the universe. este că Dumnezeu, Isus, susține toate lucrurile din univers. It says here at the end of verse 3 La sfârșitul versetului 3, that he upholds the universe by the word of his power. El susține toate lucrurile prin cuvântul puterii Lui. So just as Christ created everything with the power of his voice, Așa cum Hristos a creat toate lucrurile cu puterea vocii Lui, he sustains and holds everything with the El power of his susține voice. și ține toate lucrurile prin puterea cuvântului Lui. Since time has began, Încă de la început, since creation happened, încă de când a fost creația, Christ has been holding it all together. Hristos le susține, le ține pe toate împreună. Every planet and every star, Fiecare stea și fiecare planetă, every ray of light from the most distant star, fiecare stea care este cea mai îndepărtată de planetă. Christ has held that together. Hristos le ține pe toate împreună. Every speck of dust floating in the farthest reaches of the universe, Fiecare părticică de praf care zboară în acest univers. Christ is sovereign over that and has held it together. Hristos este suveran și le ține pe toate împreună. It's estimated that on the planet right now, Se estimează că acum pe planeta Pământ there are 1 billion ants. sunt 1 Billion. 1 miliard de furnici. Christ 1 milion de sustains miliarde. every single one of those. Și Hristos le susține pe fiecare dintre ele. He does that for you and for me. El face asta pentru mine și pentru tine. Every moment of our lives, Christ has sustained. Hristos ne susține în fiecare moment din viața noastră. From birth until now, De la naștere și până acum. every victory and every failure, Fiecare victorie și fiecare eșec, every laugh and every tear, fiecare zâmbet și fiecare lacrimă. Christ is sovereign over it and has been there at that time. Hristos este suveran și este acolo. He sustains you and he sustains El me. mă susține pe tine și pe mine.
Do we marvel at Christ for his power and goodness to us at every moment? Ne minunăm noi oare de puterea și de bunătatea lui Dumnezeu în fiecare moment? To give us breath and life and every breath that fills our lungs? Cel care ne dă respirație și Cel care ne umple plămânii cu respirație. That we read in Scripture that he loves us so completely, even in every moment that he has been with us, that he has known. Și Biblia ne spune că El ne iubește în complet, încă din fiecare moment în care El a fost cu noi. When we look up at the stars, do we stand speechless that Christ sustains them? Și când ne uităm la stele, oare ne gândim noi și rămânem muți gândindu-ne că El le susține pe toate? He is the one that put every single one exactly in their place. El este Cel care o pune pe fiecare stea în locul ei unde este. And he holds them exactly where they belong. Și El le susține acolo unde ele stau. We should stand speechless with our hands raised in praise. Noi ar trebui să rămânem muți și să ne ridicăm mâinile lăudându-L pe El. As Christ, the sustainer of all things. Lăudându-L pe Hristos ca susținătorul a tuturor lucrurilor. The fifth way we see Jesus Christ perfectly displays God's greatness Al cincilea lucru prin care vedem că Isus reprezintă sau arată măreția lui Dumnezeu is that Christ is the perfect radiance of God's glory. este că Hristos este perfecta radiere sau măreția lui Dumnezeu. We see here in verse 3, it says, he is the radiance of the glory of God. Vedem în versetul 3 în care spune, El este strălucirea slavei sale. So what does it mean that Christ is the radiance of the Și glory ce of God? înseamnă că Hristos este strălucirea gloriei lui Dumnezeu? So there's one other place in Scripture that the radiance of God's glory is spoken of. Este un alt loc în Biblie unde se vorbește despre strălucirea lui Dumnezeu. And it's in Revelation 21, Și este în Apocalipsa 21, starting in verse 10. din versetul 10. John is having this vision of the holy city Jerusalem. Ioan are revelația acesta cu orașul lui Ierusalim. And this is what it says. Și aceasta spune el. The holy city Jerusalem coming down out of heaven from God, Ce- having the glory of God, its radiance like a most rare jewel, like a jasper, clear as crystal. Cetatea sfântă, Ierusalimul, coborând din cer de la Dumnezeu, ea avea slava lui Dumnezeu, iar strălucirea ei era ca a unei pietre deosebite de prețioasă, ca un jasp strălucind ca și cristalul. And then skip down to verse 23. Și apoi la versetul 23. It said, and the city has no need of sun or moon or shine, or no need for sun or moon to shine on it, for the glory of God gives it light, and its lamp is the Lamb. Spune, cetatea nu are nevoie nici de soare, nici de lună ca să-i dea lumină, pentru că o luminează slava lui Dumnezeu, iar mielul este sfeșnicul ei. So what is the radiance of the glory of God? Care este strălucirea gloriei lui Dumnezeu? It's God's great beauty shining forth. Este frumusețea măreață a lui Dumnezeu strălucind pentru noi. And we see here that it is the Lamb, Christ himself, Și vedem în Apocalipsa în care spune că este mielul, El însuși, that is the light of the holy city Jerusalem. care este lumina orașului Ierusalim. Christ is the perfect beauty and the absolute pure light of God's glory. shining forth. Hristos este strălucirea lui Dumnezeu și frumusețea extraordinară a lui Dumnezeu. This is what it means when it says Christ is the radiance of the glory Și of God. aceasta semnifică când se spune strălucirea lui Dumnezeu. He is the physical manifestation of God's beauty. El este manifestarea fizică a frumuseții lui Dumnezeu. He's the perfect manifestation of all that is bright and shining and pure and holy of God. El este perfecta manifestare a ceea ce este sfânt, frumos, strălucitor. Do we see Jesus as beautiful in Îl this way? vedem noi pe Isus în modul acesta frumos? Do we see Jesus as the most beautiful thing that exists? Îl vedem noi pe Isus ca cel mai frumos lucru care există? More precious, Mai prețios? more desirable, Mai dorit? more desired to be had and to hold than anything else. Mai dorit de a fi avut sau mai dorit de a avea orice altceva în lume?
If we do not see Christ this way, Dacă noi nu-L vedem pe Hristos în acest mod, we are making something else the most desirable and most noi beautiful vom thing. face din altceva cel mai frumos și cel mai dorit lucru în viața noastră. It's the most desirable, most beautiful thing in creation. Și El este cel mai frumos și cel mai dorit lucru din creație. It means we are putting Christ second or third or fourth or Însemnând behind. că noi îl punem pe Hristos al treilea, al patrulea sau al nu știu câtelea. And Scripture has a word for this. Și Scriptura are un cuvânt pentru aceasta. It's called idolatry. Se numește idolatrie. Holding something as more precious, Prețuind ceva mai prețios as more desirable, sau mai dorit as more beautiful sau mai frumos than Christ. decât Hristos. We must be very cautious Noi trebuie să fim conștienți, to look at our hearts să ne uităm în inima noastră and see, do we hold Christ in the și să esteem he vedem dacă deserves? noi îl avem pe Hristos în modul, îl vedem pe Hristos în modul ăsta sau îl punem noi pe locul care trebuie. Because the reality is, Pentru că realitatea este there is nothing că nu există nimic altceva more beautiful, mai frumos, more desirable, mai dorit, more precious mai prețios than Christ himself. decât Isus Hristos în sine. The sixth way we see Jesus Și Christ a șasea modalitate prin care îl vedem pe Hristos, is that he displays God's greatness, în care reprezintă măreția lui Dumnezeu, is that Christ is the perfect imprint of God's nature. este că The perfect imprint of God's nature. că El este amprenta perfectă a naturii lui Dumnezeu. In verse 3, În versetul 3, he says he is the exact imprint of his nature. El este întipărirea naturii lui Dumnezeu. The nature of God is his character, Natura lui Dumnezeu este caracterul lui, his personality, personalitatea his lui, values, valorile lui and his attitudes. și atitudinile lui. And Christ has the exact same Și Hristos le are pe exact aceleași. character and personality, Caracterul, personalitatea, values and attitudes valorile și atitudinile, as God the Father. ca și Dumnezeu Tatăl. And we see that lived out in the life of Christ in the four Gospels. Și când noi vedem astea Iisus trăindu-le în cele 4 evanghelii. So if we say we want to know the heart of God, Și când noi zicem că noi vrem să cunoaștem inima lui Dumnezeu, if we want to know what is most precious and good to God, dacă noi vrem să cunoaștem ce e mai prețios și mai special față de Dumnezeu sau pentru Dumnezeu, we have to look no further than the person of Jesus Christ. noi nu trebuie să ne uităm în altă parte decât la persoana lui Isus Hristos. He is the true and full portrayal of God's nature and character. El este imaginea perfectă și completă a naturii lui Dumnezeu. Christ is not more or less passionate than God the Father. Hristos nu este mai mult sau mai puțin pasionat decât Dumnezeu Tatăl. Christ is not more loving or less loving than God the Father. Iisus Hristos nu este mai puțin iubitor sau mai mult decât Dumnezeu Tatăl. He is not more or less merciful than God the Nu Father. este mai mult sau mai puțin milostiv decât Dumnezeu Tatăl. And he is not more or less forgiving than God Și the Father. El nu este mai mult sau mai puțin iertător decât Dumnezeu Tatăl. As we see Christ, especially in the four Gospels, Atunci când ne uităm la Iisus Hristos în cele 4 evanghelii în special, but also what the apostles say about him in the rest of the New Testament, dar de asemenea și ceea ce vedem spusele apostolilor în restul Noului Testament, we have a clear picture of noi avem o God's true imagine heart. clară a inimii lui Iisus Hristos. His heart for people, Inima lui pentru oameni, especially his people, în special oamenii lui, his heart for those that don't know him and the lost. inima lui pentru cei care nu-L cunosc și cei care sunt pierduți. We see God's heart for those suffering. Vedem inima lui pentru cei care suferă We see his heart for his worship. și vedem inima lui pentru închinare. So as we look to Christ, we will see the true heart Și noi când ne uităm la Hristos vom vedea adevărata lui inimă and nature and și character of God the natură și Father. caracterul lui Dumnezeu Tatăl. We should seek to know Christ. Noi ar trebui să căutăm să-L cunoaștem pe Hristos. And as we study the scriptures and pray to him, Și cu cât citim și ne rugăm lui, we will see God's heart noi vom vedea inima lui
Dumnezeu. We need to be praying for ourselves. Noi trebuie să ne rugăm pentru noi înșine, That God helps us to see His heart in the Scriptures ca Dumnezeu să ne ajute să vedem inima Lui în Scriptură and grow closer to Him. și să creștem în apropiere de El. And we need to pray for those around us, for others, Și noi trebuie să ne rugăm pentru ceilalți din jurul nostru, to see God's heart ca in ei să-L Christ vadă pe inima Lui în Hristos, lui Dumnezeu în Hristos, and to grow closer to Him. și să crească în apropiere de El. Jesus Christ holds the very nature of God the Father. Iisus Hristos deține natura perfectă a lui Dumnezeu. Finally, the seventh way Și în sfârșit, ultima modalitate that we see Jesus Christ perfectly display God's greatness prin care vedem pe Iisus Hristos care reprezintă măreția lui Dumnezeu, is that Christ perfectly gave God's gift of salvation. că Hristos și-a dăruit darul iertării complet. Here in verse 3 and 4, Versetul 3 și 4. it says, "After making purification for sins, he sat down at the right hand of the Majesty on high." După ce a făcut curățare de păcate, s-a așezat la dreapta al măreției în înălțimi. Christ completed purification for our sins. Hristos a completat purificarea pentru păcatele noastre. Now, I'm convinced that especially this, Eu sunt convins că în special asta, we as humans cannot grasp the gravity of what this means. noi nu putem, ca și ființe umane, să înțelegem în totalitate ce înseamnă asta. We cannot comprehend how great the salvation we have been given. Noi nu putem să înțelegem cât de bună este salvarea pentru noi. And what I mean by this Și ce vreau să spun cu asta? is that we can't comprehend God's greatness in all these Că ways. noi nu putem să concepem măreția lui Dumnezeu în totalitate. That God and Christ are perfect and holy and without sin. Că Hristos este sfânt și drept și ne-a luat păcatul. But that mankind is sinful from birth, as it says in Psalm 51. Dar ființa umană este păcătoasă încă de la naștere, asta ne spune în Psalmi. And that according to Ephesians 2, Și în concordanță cu Efeseni 2, our sin separates us from God and we have no hope in the world. păcatul ne desparte de Dumnezeu și noi nu avem nicio speranță în această lume. And our sin isn't just the things that we do, Și păcatele nu sunt doar faptele pe care le facem, but it's the sinful state of our hearts. dar este statutul păcătos al inimii noastre. It's our motives of sin that Sunt indwell every person motivele except for noastre Christ. care dăinuiesc în fiecare persoană. And furthermore, Scripture says that in this sin we are dead. Și mai departe, Scriptura spune, în aceste păcate noi suntem morți. And that we are enemies of God because Și of că our noi sin. suntem dușmani al lui Hristos. And because of this, we deserve eternal wrath and punishment because of our sin. Și în această cauză noi merităm moarte și scrâșnirea dinților. Do we see the depravity of our hearts in sin? Oare ne vedem inima noastră care este depravată și păcatele noastre? Do we see that every single one of us is in this same position No, without oare Christ? vedem noi că fiecare dintre noi suntem în această poziție? But Christ Dar Hristos has completed everything a for our completat salvation. totul pentru a avea, ca noi să avem salvare. So that mankind does not have to stay in this position. Deci, astfel, ființa umană nu trebuie să rămână în această poziție. Of death, of being God's enemy, Poziția morții, a fi dușmania lui Dumnezeu, of separation from God. a separării, despărțirii de Hristos. Christ took on himself on the cross Hristos le-a luat asupra lui la cruce the punishment and penalty pedeapsa pe care o meritam that our sins deserved. pentru păcatele noastre. And on the cross, Christ took the full wrath of God that our sins deserved. Și Hristos pe cruce a luat toată mânia și tot ce meritam noi pentru păcate. And he did this because of his great love for us. Și El a făcut asta pentru marea Lui dragoste pentru noi. We can do nothing to earn this. Noi nu putem să facem nimic ca să merităm asta. It is a complete free gift of God, as it says in Este Ephesians 2. în totalitate darul Lui pentru noi. And even more than this, Și mai mult de atât, those who receive God's forgiveness for their sins cei care au primit iertarea de păcatele lor de la Dumnezeu are called sons and daughters of God, sunt numiți fii și fiice al lui Dumnezeu. with an inheritance alongside of Christ himself. Și fiind moștenitori ai împărăției Lui. And right here in Hebrews, it
says after he completed the purification of sins. Și în Evrei, în textul de azi, spune, după ce a făcut curățirea de păcate, It's completed. It's e finalized. It's complet, done. e final. Christ made purifications for our sins final and complete. Hristos a făcut sau a completat procesul de iertare a păcatelor și salvare pentru noi. This is the greatness of what Christ has given us in salvation. Aceasta este măreția lui Hristos pe care ne-a dat-o pentru salvarea noastră. But to receive this salvation, Scripture is very clear. Dar ca să primim iertarea, Scriptura este destul de clară. It is for those who have humbly repented of their sins before Jesus Christ. Salvarea este pentru cei care se smeresc în fața lui Dumnezeu și se pocăiesc. It's for those who have turned their lives to follow Christ, E pentru cei care și-au întors viața ca să-L urmeze pe Hristos. making Christ the only King and only Lord of their lives. Și îl fac pe Hristos singurul rege și singurul domnitor al vieții lor. Making him the most precious treasure of their hearts. Îl fac pe el singura comoară din inima lor. So do you hold Christ's gift of salvation? Deci îl ții tu pe Hristos ca darul pe care ți l-a dat salvarea, As the most precious gift, ca și cel mai prețios dar, as the thing most worthy to give your life to. ca și cel mai misterios sau cel mai bun lucru pentru care să trăiești. Because there's nothing else greater to give our lives to in life Pentru că nu există nimic altceva pentru care ne-am putea da viața, than to give them to the Lord and King who has completed purification for our sins. ca să-L avem pe El ca rege și stăpân, Cel care ne-a dat iertarea și purificarea. So, in all that we've read today, Deci, în tot ce am citit azi, truly only those who have received God's forgiveness fiecare dintre noi știm cu adevărat cine a primit iertare de păcate and know him as the greatest treasure of their lives, și să-L știm pe El, Cel care ne dă bogăția sau comoara Lui, salvarea. only those people can begin to Doar grasp acei pot înțelege sau concepe the greatness and majesty of who Christ is. măreția lui Hristos din Dumnezeu. Without knowing him as our greatest treasure, Fără să-L cunoaștem pe El, we cannot comprehend who he is in these magnificent noi ways. nu putem să înțelegem toată măreția Lui și splendoarea Lui. So to see and to know the greatest wisdom, Ca să vedem și să înțelegem măreața Lui și înțelepciune, the greatest beauty and the highest authority, măreața Lui frumusețe și autoritate, the greatest power and the best goodness, măreața Lui putere și bunătate, what are we looking to? la ce ne uităm? What are we searching for? Ce căutăm noi? It's all in Christ. Sunt toate în Hristos. He has it all. El le are pe toate. If we're looking anywhere else, Dacă ne uităm la altceva, we have missed the whole point. noi nu am înțeles care este tot scopul. Because if we're looking to something else, Pentru că dacă căutăm în altă parte, we are making something greater. noi facem altceva mai bun, mai presus. We're making something else more valuable. Noi facem ceva mai valoros. We're making something else more beautiful Sau îl punem pe altcineva mai frumos than our King and decât Lord Jesus regele Christ. nostru Dumnezeu Isus Hristos. If we have a right and true view of God, Dacă noi avem if we have a right and true view of Christ, Dacă noi avem o perspectivă corectă a lui Isus Hristos, in his greatness and in his majesty, în măreția Lui, în maestatea Lui, in his power and in în his beauty, puterea și în frumusețea Lui and in the salvation he has și offered to salvarea us, pe care ne-a oferit-o, our lives should look very different. viețile noastre ar trebui să arate diferit. If we truly kept his greatness and majesty and power, Dacă noi cu adevărat am vedea sau am vedea bunătatea, măreția Lui, and his beauty and his salvation, puterea și salvarea Lui, if we kept those in our minds in the true way that they are, și dacă le vom ține în mintea noastră în modul adevărat care sunt, our lives would be filled with great joy viețile noastre vor simți adevărata bucurie and great worship și o închinare adevărată of our great King.
pentru regele nostru care este adevărat. Because Christ is worthy of all glory Pentru că and honor and Hristos praise. merită toată gloria și toată onoarea. He's worthy of all praise and glory from you El merită toată lauda și toată gloria de la tine and from me și de la mine and of everything. și de la orice. So what are we holding as greater value than Christ? Deci ce ținem noi ca cea mai mare valoare? What are we holding as greater value than Christ? Ce deținem noi sau facem mai valoros decât Hristos? Are we pursuing anything greater than Christ? Oare ne uităm noi după ceva mai mult decât după Hristos? Be honest with ourselves. Fii sincer cu tine însuți, In our hearts and in our minds. în inima și în mințile noastre. Search your heart. Cercetează-ți inima. Ask the Lord to reveal to you what are you Cere lui holding more. Dumnezeu să-ți arate la ce ții tu mai mult. And let's confess that sin before Și God. haideți să mărturisim acel păcat lui Dumnezeu. And let's turn our faces to Și Christ, haideți să ne întoarcem fața spre Hristos, the great author and perfecter of our faith. Cel care este perfect, Cel care ne perfecționează credința, Who is the greatest treasure, Cel care este comoara prețioasă, the biggest beauty, cel mai frumos and the most precious thing we could hold and și know. cel mai prețios pe care îl putem ține în inima noastră. Let's pray. Haideți să ne rugăm.